Bun găsit, doamnelor și domnilor, vă spune Marius Constantinescu la o nouă ediție eveniment a emisiunii Vizual, astăzi la Muzeul Național de Artă al României. Până pe 30 ianuarie 2020, aici aveți ocazia de a vedea nu doar una dintre cele mai importante expoziții temporare de artă modernă și contemporană, ci și o adevărată istorie de familie. Lemn, aur, lumină. O translatare între materii, o interdependență a suprafețelor de expresie artistică și o oglindire a patru artiști. Ovidiu, Sultana, Ștefan și Dana Maite. În primul rând, am avut două obligații morale. Prima obligație era să organizez această mare retrospectivă Sultana și Ovidiu Maitec, iar al doilea scop a fost ideea de a prezenta și de a propune municipalității, orașului, proiectul unui monument realizat de Ovidiu Maitec. Aici chiar se află macheta unui monument pe care Ovidiu Maitec plănuia să-l realizeze pentru un spațiu public în România. Este vorba despre o îmbinare de elemente foarte caracteristice pentru lucrările lui. Are de altfel, să spunem, îmbină un pic textul și materialul. Exact. Este vorba de rugăciunea lui Eminescu care se află pe o față a lucrării, pe cealaltă este un poem de Ion Barbu, iar partea superioară a lucrării reprezintă un element foarte caracteristic pentru el, un radar, o sculptură cinetică pe care el își o imagina în mișcare și traversată, perforațiile traversate de raze, de lumină, de laser. Așadar, un monument foarte contemporan. Ovidiu Maitec și Sultana Maitec, din păcate, au fost un pic uitați în această perioadă de după Revoluție. Mai e o obligație morală pe care o am față de tatăl meu și mama mea. Și am vrut să le mulțumesc pentru tot ce au făcut pentru mine, unde am ajuns eu astăzi, împreună cu Dana. Le mulțumesc că am ajuns să continui meseria de artist. Subiectul principal al acestei expoziții este o mare poveste de iubire. În primul rând, aceea dintre Sultana și Ovidiu. Ei au avut o căsnicie foarte lungă, s-au cunoscut de pe vremea studenției Sultanei, când Ovidiu era asistent de anatomie artistică la școală, la Belarte. Și au avut această relație în afară de familie și de cuplu, s-au sprijinit și în profesia lor. Ei, noi am dus mai departe, din fericire am avut acest privilegiu de la viață, să ne găsim, să ne întâlnim și să putem să stăm împreună. Sunt niște jurnaliști francești care au făcut un articol despre noi la un moment dat și ne-au definit ca fiind ca niște extraterestri. Pentru că, într-adevăr, în meseria asta, ca să poți să reziști, este aproape imposibil. Și noi, mai mult decât că ducem mai departe această poveste de iubire, dar și lucrăm împreună. Pentru că ei făceau separat lucrurile. Noi suntem 24 de ore din 24 împreună. Lucrăm împreună, inclusiv cumpărăturile, pâinea și apa minerală ne o cumpărăm împreună. Suntem cumva de nedespărțit. Cea mai recentă retrospectivă Ovidiu și Sultana Maitec aici, la Muzeul Național de Artă al României, datează din anul 2001. Expoziția de anul acesta nu doar că repropune publicului doi dintre cei mai importanți artiști români ai ultimei jumătăți de secol, dar îi și pune în dialog cu urmașii și continuatorii lor direcți. Ștefan, fiul lor și soția acestuia, Dana. Cele trei direcții ale expoziției sunt date de cele trei sublimări ale materiei pe care artiștii le reprezintă. Ovidiu, sculptură în lemn, Sultana, pictură în aur, Dana și Ștefan, fotografie, pictură cu lumină. Lemn, aur și lumină. Sună foarte frumos. Noi nu ne-am dat seama că sună așa frumos până când a început să ne spună lumea. Inițial am zis lemn, aur și argint, pentru că ne gândeam la argent antic, cum se spune în franceză, ceea ce denumește baza fotografiei. Dar după aia parcă ne-am dat seama că noi nu avem cu argint și poate că ar trebui să spunem altfel. Și ne-am dat seama că noi lucrăm cu lumină. Fotografia asta și înseamnă un grafism cu lumină.
Am fost adoptată în această familie de 25 de ani. Am fost influențată profund de viziunea lor, de filozofia lor de viață, de tot ceea ce însemna viață și artă pentru ei doi. Nu mi-am dat seama, eram tânără și atunci am fost poate ușor modelabilă, din fericire. Eu nu am niciun fel de școală de artă sau de fotografie. Ștefan mi-a pus prima oară aparatul de fotografiat în brațe și a insistat. Ștefan, ai crescut între lemn și aur. Ai aceste două repere și e firesc, cred că oricine în situația mea ar dori să afle cum arăta dezvoltarea ta și creșterea ta având pe de o parte lemnul lui Ovidiu Maitec și pe de altă parte aurul sultanei. Am avut un mare noroc de mic copil, începând cu anii 60, atelierele tatălui meu și a mamei mele erau unul deasupra celuilalt. Și în fiecare weekend ajungeam la atelier, întâi la atelierul tatălui meu, unde mirosul lemnului de nuc, rumegușul, ustensilele lui, felul lui de a-mi explica, de a-mi introduce în secretele lemnului, pentru că el tot timpul era a fost toată viața lui un foarte bun profesor. De mic copil mă punea să-l ajut la șlefuit, să îmi explica cum să lucrez cu anumite ustensile, după care după amiază mergeam în atelierul mamei mele. Ea era tot timpul în perioada în care punea foița de aur și eram fascinat de mirosul terebentinei și mirosul șlacmetalului. E un miros foarte plăcut, foarte apropiat de caramel. Și pentru un copil era fascinant lucrul ăsta. Și până la urmă, foița de aur și baletul pe care îl făcea mama mea în a pune aceste suprafețe foarte mari, de a pune această foiță de aur. Sultana Maitec, soția lui Ovidiu Maitec, a reușit ca în anii 60-70 să se sustragă realismului socialist atât de prezent în artele vizuale. S-a refugiat în non-figurativ și în pictura cu foiță de aur, prețiosul metal, devenindu-i alter ego artistic și punând-o într-o legătură dincolo de timp cu arta bizantină. În plină epocă de aur, nu cum era numit, numită perioada de care nu mai vrem să ne amintim, Sultana Maitec a ales să lucreze chiar cu aurul. Și cred că ăsta a fost un mod foarte ingenios și extrem de inteligent de a se distanța de orice posibile compromisuri figurative cu perioada. A ales să nu reprezinte în niciun mod o lume care în orice caz nu era de reprezentat. Deja în portretele figurative pe care le realiza, ovalul figurii întotdeauna avea trăsăturile efasate, șterse și deja același oval s-a păstrat ulterior prin soarele care a cucerit întreaga pânză. A realizat de altfel la începutul anilor 60 o serie de portrete ale Mariei de Mangop, ea fiind cea de-a doua soție a lui Ștefan cel Mare, inspirate de celebra broderie care se află astăzi la Mănăstirea Putna, și exact aceeași formă a figurii s-a păstrat ulterior în picturile ei. Picturile mamei mele sunt și nu sunt oglinzi, pentru că aurul reflectă întotdeauna și este foarte viu și în funcție de mediul înconjurător își modifică în permanent culoarea, lumina, și realizăm astăzi ceea ce facem noi în fotografie. Există de undeva de departe această influență a reflexiei aurului, a modelării unor materiale pe care le folosim, deci ne apropiem un pic de sculptură, ne făcând sculptură, noi creăm niște obiecte, dar e, în primul rând, ce am învățat de la tatăl meu, este și mama mea special, să nu am orgoliu. Și asta am observat la ei, niciodată n-au avut confruntări, nu, orgoliul, întotdeauna am fost învățat că orgoliul distruge. Și nu am voie să sunt ca un program de calculator în care softul orgoliului a fost scos. Începând cu anii 60, am descoperit Vama Veche. În perioada respectivă, artiștii mergeau la Vama Veche. E ceva care nu a apărut acum, ci a apărut de foarte de mult, unde erau toți mari poeți, toți mari pictori, mari scriitori, erau toți la Vama Veche. Când Vama era chiar Vama. Era ca un soi de sanctuar
unde eram realmente liberi, deci toată lumea era liberă chiar în perioada comunistă. Mama mea, care de fiecare dată când mergea la vamă și mergeam cu ea, în fiecare zi ea făcea schițe, crochiuri și era obsedată de mare, de pietre, și de fiecare dată când mă uit la tablourile ei, la marinele ei, aud marea, îi simt mirosul cremelor solare pe mama mea să dădea și eu, deci ei sunt aproape au luat din ea perioada respectivă. Și când mă uit la ele, tot timpul am senzația că o văd în fața mea, cum stătea pe plajă și cum stătea și făcea laviuri și cu acuarele. Și sunt pasionat de... Deci era singurul moment unde aurul nu apărea. Era doar o relație ei cu marea. Și cred că de atunci eu iubesc marea. Ovidiu Maitec face parte din grupul celor mai aleși artiști români ai secolului 20. Despre el însuși, marele Mircea Eliade spunea că a fost cel mai puternic urmaș spiritual al lui Constantin Brâncuș. A expus de 4 ori la Bienala de Artă de la Veneția, la expozițiile internaționale de sculptură de la Paris și Antwerpen, are lucrări în colecțiile permanente de la Tate Modern sau Muzeul Național de Artă Moderne din Sydney. Pentru el, lemnul a fost dintotdeauna materia de predilecție. Tatăl meu, de mic copil, statul cu el în atelier. El îmi construia jucării din lemn când eram copil și după aceea plăcerea de a mă lăsa să lucrez cu sculele lui. Și avea curajul să mă lase să lucrez, de exemplu, la niște bani singuri și circulare, care erau niște chestii monstruoase, foarte periculoase. Deci m-a învățat să lucrez cu ele. M-a învățat ce înseamnă lemnul, ce înseamnă materia, cum alegi lemnul, de ce trebuie să fie așa și nu trebuie să fie altfel. Deci anumite secrete pe care eu le-am învățat de la el, nepunându-le în practică, pentru că eu am făcut liceul Tonița, am fost foarte bun în sculptură, dar instinctiv m-am ferit de sculptură. Toate lucrările mă pasionează, le iubesc pe toate, le cunosc pe toate, le-am îngâiat pe toate, le privesc în fiecare zi și am amintiri, frânturi de momente când le lucrau, adică și nu pot să intru în a explica de ce lemnul ăsta îmi spun, mi-aduce aminte de o perioadă, de ce făceam eu în timpul respectiv. Mi-aduce aminte de mâinile tatălui meu care îmi spăla mâinile când eram copil. Pot și nu pot să încep să comentez o sculptură de-a tatălui meu. El fac parte din mine și foarte greu când fac parte, ceva face parte din tine să poți să vorbești despre lucrul ăsta. Ne aflăm lângă această lucrare care se numește Ariciul și este o lucrare de la finalul creației lui Ovidiu Maitec. Paradoxul face că dacă pentru România Revoluția a însemnat libertate, câștigarea libertății, o amplă respirație în sfârșit, după decenii de comunism, pentru Ovidiu Maitec a însemnat un episod foarte dramatic, respectiv, în chiar noaptea de dinaintea Crăciunului, atelierul lui Ovidiu Maitec a ars aproape complet. Se găsea pe strada Pangrati, foarte aproape de Televiziunea Română, au fost schimburi de focuri în zonă și ce amenințare mai mare poate să existe pentru un sculptor în lemn decât aceea de a-și pierde lucrările prin foc. Asta i s-a întâmplat lui Ovidiu Maitec, a pierdut 70 de lucrări, arhiva personală, evidența lucrărilor, corespondența cu mari colecționari și critici, nu doar români, dar și străini. El, de altfel, a debutat nu cu o expoziție personală, nu în România, ci în Marea Britanie, la Londra. Am creat în chiar centrul fizic al expoziției o instalație în care am reprodus în plexiglas transparent replica unui tron în mărime naturală realizat de Ovidiu Maitec și ars în incendiul despre care vorbeam. Lângă el se află relicva tronului însuși, care a devenit pentru un mister al creației focului, dacă vrei, a devenit ea însă și aproape o operă de artă. Este extraordinar de expresivă, iar capacitatea Danei și a lui Ștefan de a lucra cu lumina și cu modalitatea de iluminare a transformat totul aproape într-un spectacol. Prin urmare, poate fi acest episod a căpătat o altă valență în această expoziție. Această lucrare, fiind din ultima perioadă, are o altă particularitate. Atinsă, ea chiar începe să cânte.
acea bucată de lemn inertă, aparent, ea este vie. Dana și Ștefan Maitek sunt probabil unul dintre cele mai cunoscute cupluri de fotografi ale momentului. Lucrările lor, adesea centrate în jurul unor celebrități mondiale, au fost și sunt admirate în diverse ediții ale revistei Elle, în Financial Times sau în expoziții de ambele părți ale Atlanticului deopotrivă. În lemn, aur, lumină vin cu o serie de fotografii noi, originale, fotopicturi, intitulate Mirror Reflections. Lumina ne-a pasionat de la bun început. Când ne-am apucat de fotografie, am dorit întotdeauna să lucrăm cu lumini de cinema. Lumina de cinema, lumina continuă, îți permite să modelezi și să pictezi mult mai precis și mult mai uman vorbind un personaj care e în fața ta. E foarte dificil să explic cuiva cum pui lumina și îmi spui, pui lumina și trebuie să pictezi cu ea și să-ți placă ție. De altfel, noi lucrăm împreună tot timpul și rolurile noastre sunt cam în felul următor. Eu stau cu aparatul în mână, eu apăs pe buton întotdeauna. Când Ștefan mai vrea să ia aparatul în mână, aproape că nu vreau să îl las, mă țin cu dinții de el. Iar Ștefan, bun, în afară de alte roluri pe care o să le menționez imediat, pune lumina. El pune lumina, se deplasează cu proiectoarele. Nu prea avem nevoie de cuvinte, asta am vrut de fapt să spun, pentru că noi așa suntem într-o simbioză mentală, aș putea să spun, încât el știe intenția mea, înainte ca poate eu chiar să o și am. De asta nici nu putem să lucrăm cu asistenți, ceea ce de altfel e puțin în defavoarea noastră. Ne-ar scuti puțin de un efort să putem să avem niște asistenți, pentru că ni se pare că e un timp care se pierde în a explica și a cere și a-l face să înțeleagă ce vrei să obții, încât până la urmă facem noi totul și iese repede și bine după gusturile noastre. Iar această lumină, exact cum spune și Ștefan, cu lumina poți să faci și poți să desfaci ceva. Ce am folosit în plus în acest ultim proiect al nostru, în afară de lumină, este și culoarea. Pentru că o lungă, lungă perioadă de timp noi am făcut fotografii alb-negru, am fost obsedată de alb-negru, sunt în continuare obsedată, eu personal, de negru. Negru îmi place la nebunie. Adevărul e că recunosc că și eu, când mă gândesc la fotografiile făcute de voi, în primul rând mă gândesc la fotografiile alb-negru. Așa este. Nu o să renunțăm niciodată la treaba asta, dar acum am descoperit culoarea, suntem ca niște copilași care am dat de o jucărie nouă. Și următorul proiect vrem să-l facem pe negru. De fapt, negrul în fotografie și în pictură este cel mai dificil lucru, e să lucrezi cu negru. De controlat, da. Să poți să controlezi negru și să ai nuanțe în negru. Negru pe negru, în mod negru deosebit, pe negru. Da. Și ceea ce facem noi acum, alt lucru foarte dificil, este să fotografiezi o oglindă. Am vorbit și în prima parte a interviului despre o reală oglindire, da? Avem o oglindire, de ce nu, la nivel de metalimbaj, o oglindire a lucrărilor lui Ovidiu Maitek și ale Sultanei Maitek în ceea ce faceți voi, dar și ceea ce faceți voi aici, se bazează de fapt pe acest joc al oglinzii. Inovația cromatică este ceva care izbește foarte mult ochiul atunci când intri în expoziția lor de azi. La început, noi am găsit materia, această folie de oglindă. Timp de un an de zile ne-am uitat la ea și n-am știut ce să facem cu ea. După un an de zile, într-o joacă, am început să pliem, nu știu, din plictiseală sau trebuia să facem cadou cuiva și ne-am gândit să-i facem un soi de lotus dintr-un joc de origami. Am creat acel lotus, dar bun, era puțin mai kitsch și am zis nu ne interesează și am desfăcut acea hârtie și au rămas doar striațiile și pliurile pe această formă a hârtiei. Și în momentul respectiv ea mi-a zis adun puțin hârtia, folia de oglindă. Și a zis, mai fă lotusul odată din oglindă. Eu am zis, dar e urât, e cam chici. Nu, te rog eu mult, fă-l, fabrică-l.
și îl fabric și ia floarea respectivă, o desface și devine o pictură a reflexiilor fabuloase. Deci acele prisme, și mă face să mă gândesc la Borges, care are o teorie a luminii, a oglinzii, care spune că o oglindă pur și simplu nu face decât să copieze o realitate, dar prismele sunt cele care modifică și transformă acea realitate în ceva metafizic. Chiar în spatele vostru, orice vizitator poate să devină parte a propriului experiment sau, de ce nu, a unei instalații efemere. Ce se întâmplă, de fapt, în spatele vostru? Am vrut să implicăm privitorul, înainte de orice, să înțeleagă felul în care au fost realizate aceste fotografii, să înțeleagă că este ceva simplu și natural, pe de o parte, și a doua noastră plăcere este să creăm împreună cu vizitatorul, pentru că este o creație comună, practic. El se așează în fața acestei instalații și poate să facă o fotografie care este unică, pleacă cu o fotografie unică. Nimeni niciodată nu va mai putea să o repete, pentru că un milimetru mai la dreapta sau mai la stânga și fotografia devine diferită, cum a spus și Ștefan mai devreme. Și devine proprietarul unei opere de artă comune, în sensul comune, că instalația este făcută de noi și ideea este a noastră, dar cu intervenția și cu propria reflexie, chiar dacă este descompusă, fotografia este unică. Așa cum am spus și în prima parte a discuției noastre, titlul expoziției este unul nu doar frumos, dar și eufonic și foarte bine conținut el însuși. Lemn, aur, lumină. Nu simți nevoia unui alt termen care să întregească deja această formulă. Și totuși, eu am să-i forțez acum baierele, granițele, și am să vă rog pe voi să mai puneți încă un cuvânt lângă... E simplu. E simplu? Culoare. Viață. Okay. Tu spui culoare, Ștefan? Eu spun magie. Atunci spun și eu libertate, pentru că mi se pare că și aici, și în încăperea cealaltă, este vorba de libertate, această libertate absolută pe care numai arta din tine și dinspre tine către exterior ți-o poate da. Și în felul acesta vă mulțumesc amândurora foarte mult pentru că mulțumim, mulțumim mult de tot. Mersi. Doamnelor și domnilor, vizual la final. Sunt Marius Constantinescu și săptămâna viitoare ne revedem în locul obișnuit, la Verso Cărturești, pe TVR3 și TVRplus.ro. Până atunci, priviți în jur!